Bună naturală, mă, uite-te. Da, lasă, asta mi-ai arătat-o. Da, Arată mă, în țuica. una de 10 lei, mă. Arată în țuica. Ai bani? Da, mă, am. Ia, bună, ai una de 10 lei, ia. Da, așa să văd unde-i portofelul, că nu găsesc portofelul. Dă-mi țuica să o testez și țuica. Că vicinata am testat-o. Una de 10 lei, ia. Of, Doamne, ce-mi faci tu mie? Mă duc la bancomat. Unde-i bancomat? Ia, mă, să vezi, mă, dacă ai bani, mă. N-am, mă, trebuie să scot. Tu n-auzi că trebuie să scot? Dă-mi să testez și țuica. Am pe card, uite cardul. Una de 10 lei, ia. Pe card, trebuie să mă să scot. Ai una de 10 lei? Tu n-auzi, mă, că trebuie să mă să scot? Ai una de 10 lei, Arată-mi ia. și țuica, te rog eu. Nu ai bani, mă? N-am, mă, trebuie să scot de la bancomat. Nu ai bani, mă? Tu n-auzi că trebuie să scot? Nu, mă, ca să ți-o dau diferența. Dăm una de 10 lei și gata. Măi, omule, trebuie să scot de la bancomat. Tu înțelegi? Sau țuica cu 7 lei. Ia să văd țuica. Vrei țuică? Da. Ia, uite-te, cu 7 lei. Asta, da. Nu te mai întreb din ce e Da, făcută. diferența. Ia, punem și mie în dop. Ia diferența. Asta e cu 7 lei, da. Bre, asta e corcodușă. Da, cu 7 lei. Deci din corcodușă e, nu? Da, vrei cu 7 lei? Da. Mai stai pe aici că mă duc să scot acum. Vrei să gustați, Mă mă? duc să scot, tu n-auzi? Ai 7 lei, mă? O să am. Mai stai pe aici? Hai, mă, diferența ai... Deci, vrei, eu iau și vișinata, iau și țuica. Dar mai stai un pic pe da, aici și că mă duc vișinata la... și Tu n-auzi că mă duc la bancomat acum? Una de 7 lei și una de 10 lei. Da, Da, vrei. da. Diferența. Deci 17 lei trebuie să-ți dau, da? Da, și unde Și unde te găsesc Păi eu? și unde te duci ca Că să eu le mă iei? duc la bancomat și vin cu banii aici. Ha? Mă duc la bancomat și vin cu banii. Nu ai bani, mă, acum? Nu am, mă, nu ai ți-am acum zis că bani? nu am. Nu ai bani, ha? Nu, dar mai stai pe aici? Mai stai pe aici că vin eu să o iau. Promit. Păi și unde te duci, mă? Că... Eu ne întâlnim aici peste 10 minute. Hai, mă, du-te și ia-o, Da, ia. da. Du-te și ia-o. Stau aici, da? Da. Hai.